Bună ziua tuturor și bun venit la o nouă ediție de Joi cu Campionii. Astăzi îl avem alături de noi pe Mircom Bombala din Ojorit. Printre rezultatele lui se numără loc 2, 3 și 5 Toroc 2025 Pui, loc 2 Budapesta 2025, loc 9 Trebic 2025, loc 2 Maraton Matur 2023, loc 3 Maraton Tineret 2024 și loc 4 Berlin Județean 2025 Tineret. Mircon, îți mulțumim că ai acceptat invitația noastră și ne bucurăm să te avem alături de noi astăzi. Pentru început, te-aș ruga să ne spui câteva cuvinte despre tine și cum a început pentru tine pasiunea pentru porumbei. Da, bună ziua! Vă mulțumesc că m-ați invitat. Cum a început pasiunea asta? Pasiunea a început de mic copil, de la vreo 6-7 ani, să zic așa, în Aștileu, de acolo provin eu. Cam majoritatea tinerilor atunci pe vremea aveau porumbei și s-a legat și de mine chestia asta și de atunci cresc porumbei. Mai exact, din 2009 am început să concurez în asociație și așa mai departe. Și ești singurul din familie care are porumbei, Da. care a dobândit pasiunea care am asta. dobândit pasiunea asta, sunt singurul, exact. Și a fost și o perioadă în care s-a întrerupt, am fost plecat și așa mai departe, dar porumbei au rămas tot timpul lângă mine, să zic așa, și Deci chiar că nu ai concurat, au fost... da, tot timpul i-ai i-aveam păstrat. acasă, da, i-aveam acasă. Bine, am pregătit câteva întrebări pentru tine ca să împărtășim și cu ceilalți columbofili câteva dintre experiențele tale. Prima întrebare ar fi, cum arată pentru tine o săptămână obișnuită în crescătoria ta în perioada aceasta de concursuri? Da, să zicem așa, începem de duminică, sosirea porumbeilor, recuperăm, cam toată lumea face tot chestia asta, recuperăm porumbei, prima zi stă să odihnesc, a doua zi tot așa, dacă a fost un concurs mai greu, recuperăm și începem să le dăm drumul, dimineața zbor de voie, seara un pic mai mult, tot așa zbor de voie. Deci în jurul crescătoriei. În jurul crescătoriei, exact. Și a treia zi îi scoatem la antrenament cu mașina. Am înțeles. Deci ești adeptul și a antrenamentului cu mașina și în jurul crescătoriei. Le combini? Da, le combin ca să fie cumva bine. Spune, te rog, ce sistem de joc folosești și cum ai ales acest sistem? De ce l-ai ales? Da, sistemul de joc la noi e simplu pentru că ne place să nu ne complicăm și facem sistemul văduvie, m-am încurcat, mă scuzați. La natural, nu ne place văduvia pentru că e un pic mai complicat, spațiul la mine e foarte mic și atunci nu pot să dețin mai multe compartimente să putem juca văduvie. Și atunci zburăm natural, împerechem porumbei înainte de sezon, scoatem un rând de pui și îi zburăm pe ouă în continuare. Și întotdeauna ai jucat pe sistemul acesta? Sau Da, ai... întotdeauna am zburat natural. La început, când am început să zbor, să concurez, să zic așa, îmi plăcea maratonul și îmi place în continuare maratonul, doar că acum, făcând în tandem cu Iabloncic, am trecut la sistemul viteză demifond și mergem pe varianta asta cu demifondurile. Să vorbim un pic despre alimentația porumbeilor. Cum stabilești alimentația între două etape de concurs? Mergi pe o schemă fixă sau în funcție de cum simți porumbeii? Normal stabilim alimentația de la începutul sezonului. E o alimentație fixă, adică un tip de mâncare îl folosim pe tot parcursul, doar că depinde de etapă, cât e de grea. Dacă sau urmărim meteo, dacă e mai greu, încărcăm mai mult, dacă nu e așa greu, e cu vânt din spate sau vedem noi că e mai ușoară, nu încărcăm așa mult. Am înțeles, deci și... Totul depinde de
cât e de grea etapa și cât de motivați sunt porumbeii pe cuib, ce au, dacă au ouă mai sau pui mici. Am înțeles. Dar în principiu mâncarea e stabilită de la începutul sezonului și cu aia au și terminăm. Doar ultimele zile de încărcare în funcție de etapă, mai mult sau mai puțin încărcare. Am înțeles. Spune, te rog, dacă există un supliment sau un produs pe care îl consideri esențial în perioada aceasta, în timpul sezonului și în ce situație îl folosești? Da. Produsele le stabilim tot așa la începutul sezonului, ce folosim în anul ăla. Vorbesc la plural, că totul le stabilim împreună cu tandemul meu, Iabloncic, Iaroslav. Și esențial este recuperarea. Noi tot timpul, un porumbel, cred că toată lumea așa face, un porumbel bine recuperat poate să facă performanțe mult mai mari. La începutul sezonului folosim Caucabam la recuperare, în prima apă. Ne place pentru că poate să stea mai mult, cel puțin așa zice producătorul, că poate să stea mai mult în apă. Și după facem aminoforte cu ceai, pigeon tea, adică a doua adupare, seara. Le facem ceai cu aminoforte și cu glucacest. Uneori punem și un pic de electrolit. Și dacă ar fi să, nu știu, depinde de etapă cât a fost de grea. Să alegi un produs, unul pe care... Magicul. De care te-ai putea, Magicul? Da, Magicul folosesc de când a apărut și eu zic că e unul dintre cele mai bune produse care nu ar trebui să lipsească în orice crescătorie. Deci mă gândesc că îl folosești constant, nu? Constant, pe timpul iernii, de 5 ori pe săptămână. Magic. Cum decizi când e momentul potrivit pentru un tratament medicamentos și ce semne urmărești înainte de a interveni? Tratament medicamentos în timpul sezonului mai rar, dacă e nevoie facem. Tratamentele le facem înainte de sezon. Înainte de sezon facem respiratorii, tricomonoză, salmoneloză și așa mai departe. Iar în timpul sezonului, dacă porumbeii nu zboară, nu au chef de zbor, nu au chef de mâncare, în funcție de ce arată porumbeii, cum arată starea lor și așa mai departe, folosim tratament. Deci doar la nevoie în timpul sezonului. Doar la nevoie și ne place să folosim tablete. Da, e mai precisă puțin administrarea. Fiecare porumbel își primește doza lui și e sigură treaba. Cum alegi un porumbel care este pregătit de concurs? Porumbei pe care îi îmbarci. Cum îi alegi și ce cântărește cel mai mult în decizia ta? Da, fiind o crescătorie mică, nu mi-e greu să aleg, pentru că intri și vezi un porumbel care e în formă, îl vezi imediat. Cântă, zboară prin volieră, e atras de cuibul lui. Sunt mai multe. Plus la baie, când le facem baie, le facem de 2 ori pe săptămână. Individual sau împreună? Împreună, doar îl vezi. Când le pui baie, îl vezi că intră primul, stă mai mult și așa. Am înțeles. Le facem baie în mijlocul săptămânii, atunci ne alegem echipa, oarecum, vedem care intră primii în apă și după aia și în ziua îmbarcării. Am înțeles. Facem baie. Și dacă nu observi, de exemplu, că ai decis să trimiți un porumbel în cursă și pe parcurs observi că nu este în formă, îți menții decizia sau îl retragi? Nu, de retras nu retragem niciun porumbel. Adică la îmbarcare pleacă toți. Acum, chiar dacă e vreunul bolnav, nu pleacă, dar pleacă toți pentru că și noi plecăm la muncă zilnic și chit că ești în formă, chit că nu. Nu contează cum te trezești dimineața, doar totul e cum ne alegem echipa. Am înțeles. Și favorit acum, pe care mizați, nu? Exact.
Există un concurs care ți-a rămas în minte până acum, ce l-a făcut special? Toate concursurile pentru mine sunt speciale. Nu am unul exact fix, adică mi-a rămas prima cupă ce am câștigat-o în 2023 cu măsculul 906, aia mi-a rămas așa întipărită, dar toate concursurile sunt frumoase. Și chiar acum, ultima etapă de maraton, unde ocupăm locul 34 pe tot județul, a fost o întâmplare foarte, foarte faină. În prima zi nu ne-a sosit niciun porumbel și a doua zi când m-am trezit, am ieșit afară, am mers, am verificat, nu era nimic, m-am întors, am dat să intru în casă și așa ca și o umbră, am simțit că a venit porumbelul în spate și adică nu pe spatele meu, a trecut prin spatele meu și s-a așezat pe treapă și am auzit ceasul căpiuit și așa mi-a dat o senzație extraordinar de frumoasă. Și de-aia și porumbelul se numește Ninja. Nu neapărat de aia, dar asta a făcut parte din alegerea numelui. Și plus Răzvan Ilea, pe care îl salut și îl mulțumesc, el l-a botezat, vorbeam cu el și fără să-i spun, îmi pune un semn din ăla Ninja pe WhatsApp și atunci, da, bun, l-ai botezat, e Ninja. Deci n-avea un nume până acum? Nu avea. Așa. Este... E doar simplu, avea ultimele 3. Da. 322. Există un protocol de recuperare pe care îl încerci și îl respecti după fiecare etapă, având în vedere că am tot vorbit, nu numai cu tine, ci și cu ceilalți invitați, că recuperarea cam e cea mai esențială parte. Da. Cum ziceam, caucabanul l-am folosit anul ăsta și e, zic eu, un produs foarte bun. Ceaiul Pigeon Tea cu aminoforte, glucacestul și miere de albină, propolis. Astea sunt prima zi, le administrăm. Mâncare dietetică, cât mai depurativă, cât mai ușoară. Mâncare le administrezi când ajung? Da, și grit. Turbo grit, proaspăt în fiecare zi. Fiecare zi. Și la așteptare, când vin porumbeii, turbogritul e acolo. Am înțeles. Sub ei. Care ar fi lucrul la care acorzi astăzi mai multă atenție decât atunci când ai început să participi la concursuri? Sănătatea porumbeilor. Eu zic că planul de zbor începe când se termină anul competitiv, începe planul de zbor de anul viitor, cum ar veni. Și de acolo trebuie să ai grijă la penaj, la năpârlire, la sănătatea porumbelului, la tot. Dar, în primul rând, trebuie să fie porumbelul sănătos. Tratat și așa poate să meargă la o competiție. Ești adeptul vaccinărilor? Da, vaccinez. La început vaccinam doar o dată cu RP, dar acum vaccinăm 2 RP-uri, un PHA și la final Diftovac. Dacă e un subiect destul de, cum tu am mai spus, un subiect destul de controversat ăsta cu vaccinarea, dar observ și eu că din ce în ce mai mulți oameni care poate nu făceau până acum... Diftovacul nu-l făceam, nici noi, dar la ultima serie de pui și la tardiv, când ne mai lăsăm tardiv, apărea diftovariola și atunci am hotărât să vaccinăm și deocamdată nu avem probleme. Super, a fost o reușită. Încep să aud iară des problema de diftovariola în perioada asta. Și în perioada asta chiar este problemă în țară. La noi deocamdată nu avem probleme în crescătărie. Aș vrea să-mi spui un pic dacă, dincolo de rezultate și trofee și toate succesele acumulate, ce înseamnă pentru tine sportul acesta? Deci, dincolo de faptul că te pune pe un podium, să zic așa. Relaxare. Pentru mine, creșterea asta de porumbei e o relaxare. Eu pot și rezist să stau cu ei o zi întreagă, stând pe un scaun și uitându-mă la ei. Cum zboară, cum stau, cum se comportă în volieră și așa mai departe. Timpul acum
îmi permite să stau așa mult, dar vreau să zic că Ai putea să aș faci putea pe să treaba stau asta, și adică să da. mă relaxez așa. Și după servici, și după o săptămână mai grea, mai obositoare, mă duc la porumbei, mă relaxez, parcă să șterge totul și îmi plac păsările, îmi plac. Îți cunoști bine fiecare porumbel în parte? Înainte, când aveam matca eu, îmi cunoșteam mult mai bine. Acum, având matca la tandemul meu, nu prea îi cunosc, pentru La că... tine sunt porumbei cei la mine concurezi? e zborul și la el e matca, ducem doar în fiecare an 60-70 de pui, îi transferăm în volieră la mine și de acolo concurăm. El având o matcă foarte mare, nu știu să zic numărul exact, dar undeva la poate 100 de porumbei, poate și mai mult, nu am cum să... Dar el îi știe pe toți. Deci el e un extraordinar care își cunoaște puii chiar prin telefon. Când îi arăt câte un video, că el e plecat în Austria, când îi arăt câte un video, el spune ăla-i din ăla, ăla-i din ăla. E un colombofil bun. Eu zic că dacă ar fi mai aproape, am fi mult mai buni. Așa aveți, Și așa, aveți dar dreptate? eu sunt convins că cu el aș fi mult mai bun. Doamne ajută, poate, Da. poate reușești să se Poate întoarcă. mă aude și se întoarce. Da. Mirco, mulțumim frumos. Dacă mai ai ceva de adăugat pentru cei care ne urmăresc, dacă consider că am omis vreun subiect, să te întrebăm. Nu cred că am omis nimic, că vreau să urez succes colegilor de la Bihor. Urmează concursurile cu pui, nu s-au terminat încă cele cu maturii. Urmează Carlo Vivari, unde sperăm să luăm un loc bun cu Măsculul Ninja, să bifăm și asul. Acum, la normă, suntem pe județ locul 1, așa că strângeți-vă cât mai mulți la Carlo Vivari, pregătiți-vă că noi suntem pregătiți. Și ce să zic, succes tuturor și la Berlin, o etapă extraordinară care joacă o țară întreagă, un concurs foarte, foarte greu, dar totuși frumos. Cam atât. Mirco, mulțumim. Eu ce mai vreau să adaug este să vă reamintesc de următoarea extragere trimestrială cu premii pe care o vom avea în septembrie, tot aici live pe Facebook, pentru Marea Tombolă Chess Pharma, pe care o organizăm anul acesta, Colbovet în colaborare cu brandul Chess Pharma. Pentru a vă înscrie în tombol aveți nevoie de un card We Are Chess Champions, care se poate primi la achiziționarea produselor chess. Mai multe detalii găsiți pe site sau ne puteți contacta la numărul telefonic. Iar marele premiu bate la ușă, pentru că nu mai trece foarte repede timpul, nu mai e mult până în decembrie, când va avea loc marea extragere pentru Remorca Geraldi, în 24 mai exact. Mulțumim încă o dată, Mirco, pentru prezență și pentru că ai împărtășit cu noi câteva dintre experiențele tale. Dacă și voi doriți să participați la un live alături de noi, puteți să ne contactați prin numărul de telefon de pe site sau în mesaje pe Facebook. Vedem oriunde, ne scrieți. Ne revedem săptămâna viitoare cu un nou episod, cu un nou campion. Până atunci, vă dorim multă sănătate, porumbei cât mai în formă și mult succes în concursurile care au mai rămas. O zi frumoasă!